Bună, dragilor! Am revenit cu un nou tutorial în care vă voi prezenta un tablou de dimensiunea de 1 metru pe 50 de centimetri, realizat prin o tehnică ce nu am mai folosit-o pe canalul meu. Este vorba despre tehnica pouring. Pentru acesta am folosit următoarele materiale: vopsele acrilice de diferite culori. Eu am folosit pentru fond culoarea albă, iar pentru flori am folosit culoarea mov și galben, dar puteți folosi ce culori vă plac. Adeziv de lemn polivinilic PVA, spray pe bază de silicon și mai avem nevoie și de puțină apă. Am amestecat 3 părți de adeziv PVA și o parte apă. Prin acest amestec am obținut mediul mult mai ieftin. Pentru o omogenizare mai bună am folosit blenderul. După ce s-a omogenizat bine amestecul, este indicat să îl lăsați jumătate de oră în repaus. Am folosit un borcan pentru a amesteca culoarea albă cu medium. Am pus o cantitate aproximativ egală de medium cu vopsea acrilică albă. Restul culorilor le-am amestecat din o parte de culoare acrilică și aproximativ 2 părți egale de medium. Este foarte important să facem bine omogenizarea între culori și medium. Pentru a obține reacția dintre culori, am adăugat în fiecare culoare 2 jeturi de spray pe bază de silicon, pe care le amestecăm, dar nu foarte mult. La culorile pentru flori am folosit doar apă în amestec pentru a nu reacționa chimic cu fondul alb. A realiza florile, avem nevoie de o sfoară de bumbac. Materialele sunt gata, urmează fondul tabloului.
Am terminat cu fondul tabloului, acum voi realiza florile. Pentru a se accentua reacția dintre spray-ul de silicon și medium, am folosit o lampă de gaz. După ce tabloul s-a uscat bine, putem aplica rășina epoxy.
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Vă mulțumesc pentru vizionare, iar dacă v-a plăcut această idee și tehnica pouring, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Vă îmbrățișez cu drag și ne auzim cât de curând la următorul tutorial.